kerk. Nou, je hebt toch weer een mooi plaatsje hier. Dit koor zingt voor Lekkerkerk als dank enkele liederen. Veniți-atâți credincioși și să cântăm, să cântăm, de nașterea lui Hristos ne bucurăm, de nașterea lui Hristos ne bucurăm, că El astăzi în Betlehem s-a născut, precum l-au vestit prorocii de demult, precum l-au vestit prorocii de demult. Din Maria prea curată s-a născut, mântuire astăzi lumii s-a făcut, mântuire astăzi lumii s-a făcut. Și mi-este adobitor ceaspă să culcat, ca un prunic în scutece înfășat, ca un prunic în scutece înfășat. Cei trei crai de la Persia se ivesc, auzi mină și tămâie-i dăruiesc, auzi mină și tămâie-i dăruiesc. Păstorii cu fluierile îl măresc, pentru dânsul lui Dumnezeu mulțumesc, pentru dânsul lui Dumnezeu mulțumesc. În amintirea urmează frumoasa colindă, astăzi s-a născut Hristos. De Dumnezeu născătoare, cea mai sfântă
De kinderen krijgen van de kerken van Lekkerkerk allemaal een boek en een handje snoep. Voi totuși. Vă anunțăm că programul nostru mâine dimineață va fi pe la ora 9 cu Utrenia, în continuare Sfânta Liturghie, fiind praznicul schimbării la față a Mântuitorului Iisus Hristos. Vă mulțumim cu dată tuturor celor ce ați participat la această mică, dar frumoasă sărbătoare a noastră. Bine. Vai venit? Hai, care sunt?